Nu suntem în iarnă. Bună seara, bună seara, am venit cu sănioara și am adus daruri proaspete la Gălățeni. Cu sprijinul Direcției pentru Cultură și Patrimoniu, gălățenii au avut ocazia să urmărească, chiar dacă nu într-o sală de cinema, două filme apreciate în întreaga lume. Din păcate, vremea nefavorabilă i-a împiedicat pe mulți să ajungă la prima proiecție, Morgan. Înainte de începerea spectacolului erau voci care spuneau, domnule, nu prea sunt atrași gălățenii de filmul românesc. Nu, cred că mai degrabă a fost vremea, care i-a ținut pe mulți în casă, că e destul de dificil de mers pe stradă și de ajuns aici, dar eu sper că dacă mâine vremea va fi mai bună, să fie mai mulți oameni. E o încercare, e o primă încercare. Eu știu că întotdeauna când Direcția Județeană pentru Cultură și Patrimoniu a promovat evenimente culturale, lumea a venit în număr foarte mare. Când am făcut săptămâna filmului German, o săptămână am avut cel puțin 100 de oameni la film. Motivația este cât se poate de clară, spun eu, vremea. Nisoara l-a oprit și pe regizorul filmului, Marian Crișan, să ajungă la Galați, însă le-a transmis cinefililor că va veni cu următoarea sa producție. Cu prima ocazie, în luna februarie 2013, când vom lansa în București și în celelalte centre universitare și nu numai, filmul Rocker. Despre film nu pot să vă spun prea multe în seara aceasta, veți vedea dumneavoastră și, repet, îmi pare rău că la final mi-aș fi dorit să avem o discuție cu cei doi implicați, mai ales cu regizorul Marian Crișan, în care am încredere și avem noi, cei care finanțăm, acum mi-ar eu funcție la nivel de Centrul Național de Cinematografie, avem încredere în noul cinema românesc. Din partea lui Cristi Puiu vreau să vă transmit un mesaj și el își cere scuze că nu poate veni mâine seară. Încerc totuși să fac niște demersuri dacă vremea va evolua spre bine, dar din câte vedem la meteo mai puțin. Sigur că următorului proiect la care lucrează și face acum un casting, va dori să vină la Galați. În Galați, orașul fără cinematografe, se organizează totuși fel de fel de evenimente, inclusiv proiecții de film, care au loc în sala de teatru. Oamenii de cultură promovează aceste manifestări, pentru că este important ca gălățenii să cunoască activitatea artiștilor români. Galați nu-i deloc mort la capitolul ăsta, cum spunea cineva la un moment dat. Dimpotrivă, sunt foarte multe evenimente culturale, dar zic că și cea de-a șaptea artă trebuie promovată în condițiile în care... E adevărat, cei care fac filme, producătorii de filme, se confruntă cu invazia filmelor de pe internet. E mult mai comod filmul ăsta, evident că poți să-l vezi și acasă descărcându-l de pe internet, dar e atmosfera aia de cinematograf pe care probabil ăștia mai mici nici măcar nu mai știu. Erau multe cinematografe și aveai de unde alege filmul dorit. Acum Galațiul suferă de asta și omul nu mai e învățat. Ba chiar s-a nărăvit să stea în papuci acasă și cei de televiziunea. Că e manea, că e film prost, că e science fiction sau mai știu eu ce, sexy, XXX, stă să vadă că e în papuci și poate să soarbă un ceai, o cafea și să fumeze. Nu e același lucru. O sală de spectacol înseamnă cu totul și cu totul altceva. Te pune în altă stare, în altă situație. Plus că ecranul mai mare, nu te stai să te chinui acolo, cum mă vedeți dumneavoastră, telespectatorii, pe mine acum. Filmul românesc, pe plan mondial, este bine cotat. Din păcate, ca orice român, suntem cunoscuți în afară și mai puțin în țara noastră. E foarte important pentru regizor să-și vadă filmul într-o sală de cinema, dar ne bucură și mulțumesc pe această cale domnului director Cătălin Negoiță de la Direcția de Cultură și Patrimoniu, domnului Vlad Vasiliu de la Teatrul Dramatic Fanie Tardini și celor altor factori implicați, primăria Galați, pentru efortul depus în... Și au depus un efort, de ce să nu, și sper ca lucrurile să se continue în zona asta de film românesc și nu numai. Sper să avem un cinematograf și voi face lobby în sensul ăsta dacă se va dori lucrul ăsta la nivel de comunitate. Miercuri și joi în sala de spectacole a Teatrului Dramatic au fost proiectate două filme românești premiate la festivaluri, Morgan în regia lui Marian Crișan și Aurora, produsă de Cristi Puiu. Reprezentanții instituțiilor de cultură promit gălățenilor că vor avea parte de mai multe astfel de evenimente.